Salut și bine ați venit pe canalul Betfish Wood and Epoxy Resin. În clipul acesta o să vă arăt cum am făcut blatul unei mese din lemn de nuc și rășina epoxidică, în care am înglobat mai multe obiecte și pe lângă acestea am făcut și niște valuri pe fundal turcoaz. O să vedeți toți pașii, ca de obicei în clipurile mele, de la alegerea lemnului până la produsul finit. Să începem treaba cu alegerea lemnului și a poziției acestuia în viitorul cufraj, pentru a obține un blat frumos și un model plăcut. Pentru acest blat am ales 3 lemne principale și 2 bucăți mai mici de lemn, care să dea o formă și un model interesant blatului. Având în vedere că blatul o să fie de 1,80 m în lungime pe 90 cm lățime, măsurăm cu grijă lemnul pentru a tăia surplusul și a-i face loc în cufrajul pregătit în prealabil. Circularul de mână, împreună cu șina acestuia, ne ușurează treaba, după cum vedeți. Acum facem ultimele probe și măsurători pentru a așeza cât mai bine lemnele. Încerc mai multe opțiuni de așezare a acestora pentru a putea avea cel mai bun rezultat la final. Odată ce am înțeles că aceasta este poziționarea optimă, tai surplusul și la celelalte lemne. Una din bucățile de lemn încerc să o modelez dându-i o formă diferită pentru a o putea intercala cu celălalt lemn și a crea o formă interesantă. În acest caz, mă ajută firăstrăul pendular, șoricelul, pe limbajul popular.
Aș vrea să vă reamintesc să lăsați un like la urmă de ceea ce vedeți, iar dacă nu ați făcut-o până acum, să vă abonați la canal și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări când postez câte un clip. Vă mulțumesc! Acum că lemnele sunt pregătite, modelul de asemenea urmează curățirea lemnului, pe care o fac ca de obicei cu flexul, pe care atașez o pere de sârmă, cu care reușesc să elimin toate rezidurile lăsate de coaja pe care o îndepărtez de fiecare dată la proiectele mele. Cofrazul este gata, izolez cu silicon marginile acestuia, pentru a evita scurgerea rășinii, pe care nimeni nu și-o dorește. Probez din nou să fiu sigur că lemnul este bine așezat în cofraj, exact așa cum mi-am dorit. Când siliconul s-a uscat, toată suprafața cofrajului este unsă cu un strat de ceară pentru a evita lipirea rășinii de melamina palului din care este făcut cofrajul. Apoi, bineînțeles, așez lemnul din nou și îl prind bine în cofraj pentru a evita ca acesta să se miște sau să plutească atunci când torn rășina. Acum că totul este pregătit, pregătesc rășina pentru prima turnare, care o să fie de coloratură quasi de fat, după cum a fost dorința clientului care a comandat masa. Ca de obicei, amestecăm partea A cu partea B. Apoi adaug pigmentul metalic pentru a obține culoarea dorită și amestecăm bine pentru a omogeniza și a încorpora foarte bine totul.
Nu mă satur niciodată să privesc cum se întinde rășina în cufraj și parcă deja blatul începe să prindă formă și se apropie de ceea ce eu am gândit când mi-am imaginat și când am început acest proiect, care este încă departe de ceea ce va deveni la final. Not a game, it's a rich thing. După ce rășina de la primul strat s-a întărit, începe partea creativă și încep să așez nisipul pentru a face o așa zisă plajă pe unele margini ale lemnului. Acum, tot un stat subțire de rășină transparentă pentru a fixa nisipul și celelalte obiecte așezate pe nisip și pe lângă acesta. Odată întărit stratul subțire, pregătesc totul pentru a putea crea niște valuri înspumate pe marginea plajei. Tot un strat foarte subțire de rășină transparentă care mă va ajuta la crearea valurilor.
Apoi vin cu rășină albă, care va reprezenta valurile propriu-zise, pe care le voi face ajutându-mă de suflanta cu aer cald, după cum bine puteți vedea. Vă las să vedeți această parte și vă reamintesc să lăsați un like dacă vă place ceea ce vedeți, iar dacă nu ați făcut-o încă, să vă abonați la canal și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări când postez câte un clip. Vă mulțumesc! După cum puteți vedea, am câțiva consilieri în realizarea acestor valuri, care îți dau cu părerea de pe margine, unde și cum ar trebui făcut câte ceva. Și în același timp, fac și galerie, fiind impresionați de cum începe să arate acest proiect. Așa arată valurile și tot ceea ce am înglobat în rășină. Am ajuns la jumătatea muncii și aici se și termină prima parte a acestui proiect. Vă sfătuiesc să urmăriți și partea a doua, unde urmează completarea cu rășină transparentă, coanterea blatului din cofraj, planarea, finisarea, polișul, tratarea cu ulei al lemnului, montajul piciorului și așezarea mesei în noua sa casă. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă urez vizionare plăcută în continuare, să vedeți rezultatul final și transformarea.